Din păcate am făcut, cred eu acum, dacă analizez la rece, o greșeală. M-am dus la Parma împrumut o jumătate de an. A fost acel schimb cu Adriano, au mers doi jucători exact. De la Inter și el a mers de la Parma la Inter. Am fost cu Prandelli prima jumătate de an, care a fost foarte bună. Am jucat 9 meciuri cu domnul Prandelli și a fost un lucru bun pentru mine că m-am integrat, iar clubul Parma a vrut să prelungească împrumutul pentru încă un an. A avut o problemă cu soția Cezare Prandelli și s-a retras o perioadă. A venit un alt antrenor care nu m-a folosit foarte mult. Dar nu te-a plăcut, practic. Nu m-a plăcut, da. Dar în vara în care eu am ales să mă întorc la Parma, era antrenor Mancini la Inter, am făcut cantonamentul de vară și în prima partidă din play-off-ul Champions League, am jucat la Zurich, am fost în lotul de 20 de jucători. Și acolo eu cred că trebuia să nu mai plec, să rămân la Inter și să aleg varianta aceasta. Dar am ales să merg la Parma împrumut, fiind foarte mulți. Dar ce ai? Putut să decizi tu? Puteam să decid, pentru că aveam contract, dar nu știam că pot să decid eu. Pentru că, vă mai spun o poveste, a fost scandalul cu Mutu de la Chelsea, cu situația respectivă, când a avut acele probleme, da, cu Mourinho. Și eu, după primii bani câștigați, îmi cumpărasem 4 mașini. Câte? 4. Nu aveam casă, nu aveam apartament, nu aveam nimic în București. Toate mașinile, unde să le las, vorbeam cu Victor, că eu cu Victor am vorbit cel mai mult, cu Giovanni mai puțin. Și l-am lăsat la dânsul, în curte, când am plecat în Italia. Mă sună după acel scandal Giovanni și îmi spune: o să vin în Italia, rup contractul, te întorci în România, câștigi cât câștigai înainte, pentru că ai 4 mașini la mine în curte, nu ești profesionist. Și avea dreptate, pentru că veneam foarte des acasă, în loc să stau, să mă antrenez și să fiu pregătit să reușesc în fotbalul de acolo, eu îmi doream să vin acasă, eram mai cunoscut și îmi plăcea să fiu aici. Nu beam, bine, aveai și voi iubită, probabil. Nu beam, nu fumam, dar îmi plăcea să fiu aici. Nu veneam neapărat pentru lucrul acesta. Pur și simplu, am fost mai mămos și îmi doream să fiu acasă cât mai mult timp. Ce, te duceai la Constanța? Nu, la București, dar mă vedeam aici cu părinții, cu toată lumea. Nu era doar situația de a fi cu părinții. Pur și simplu vreau să fiu în România. Și mi-a zis să rup contractul. Eu, neștiind că nu se poate rupe contractul decât cu acordul meu, am plâns și i-am spus tatăl meu: te rog, sună-l pe Giovanni și spune-i să nu vină, că mă schimb, că nu vreau să plec de aici și vreau să rămân la Inter. Iar în vara respectivă am ales să mă duc la Parma din nou, cu toate că aș fi putut să aleg eu și să rămân la Inter și să lupt pentru a prinde acolo șanse mai multe. Practic, cât ai jucat la Inter? Cât? Nu am jucat decât în meciuri de pregătire, da, și am fost în această părere. Oficial nu am jucat. Serie A niciun meci? Nu am jucat. În serie am jucat doar la Parma. Da, banii ai luat, ai luat destui bani. Da, toți banii. 4 ani de contract, doar în ultima jumătate de an, când Chivu a venit de la Roma la Inter, eu terminasem împrumutul la Rapid și am venit la Dinamo. M-a luat în ultimele 6 luni liber în tranzacția cu Chivu. Auzi, Ianis, eu am zis mai devreme că nu te-ai realizat la nivelul talentului tău. Ești de acord sau? Da, sunt de acord. Tocmai de asta nici nu v-am contrazis când ați început să faceți această descriere. Cred că puteam mult mai mult și vă spun momentul pe care n-am putut să-l controlez. Accidentarea de la partida cu Lazio, când am suferit o ruptură de ligamente și de cartilagiu la genunchi, a trebuit să stau 2 ani de zile în afara terenului, să fac 4 operații și după această operație am fost pregătit mental și am reușit să joc mult mai bine decât înainte. Pentru că perioada de la Rapid m-a format foarte mult cu Răzvan Lucescu, unde am avut o evoluție foarte bună și puteam să plec în Germania, puteam să plec în alt campionat, dar am ales să revin la Dinamo pentru că atunci aveam o relație foarte bună cu Cristi Borcea și cu Giovanni Becali și nu am vrut să-i supăr, așa am considerat atunci.